care îi dăduse un suflu spunându-le tuturor că Bacai este un demn urmaș al lui Demolari. Bacai ne arată că nu întâmplător este un fotbalist valoros. 2-0 pentru Dinamo din acest minut 47. Elis Bacai, a doua reușită în tricoul lui Dinamo. Primul gol a fost marcat tot aici în Ștefan cel Mare, în meciul cu Unirea Urziceni, câștigat de Dinamo cu 3-1. O reluare foarte bună a albanezului, al but simplu spectator. Exact, apropo.